contează la ce masă mi-am trăit copilăria, mai de preț e omenia și cum îmi fac meseria. Nu contează în ce casă, nu contează la ce masă mi-am trăit copilăria, mai de preț e omenia și cum îmi fac meseria. Așa-i soarta omului, azi la fundul sacului, mâine în vârful muntelui. Omule, un leon de la de hârtie, poți să faci o avuție, doar omul isteț să fie. Așa-i soarta omului, azi la fundul sacului,